Mituri de care să te ferești când ai un bebeluș. Îngrijirea bebelușului. Fiecare are o părere. Când ești părinte, sigur ai primit sfaturi de la toată lumea. Bunici, mătuși, vecini. Toți par experți. Adevărul e că fiecare copil este diferit și fiecare familie își crește copilul în felul propriu. Scopul fiind același, un bebeluș sănătos și fericit. Problema e când apar miturile, adesea venite la pachet cu ajutor de la bunici, rude și prieteni. Când ești proaspăt părinte, este greu să deosebești miturile de adevăr, mai ales că toate vin cu bune intenții. De aceea, cere sfatul medicului de familie sau pediatrului. Noi te ajutăm să deosebești miturile de adevăruri în câteva situații des întâlnite. Deci, să mergem mai departe. Nu ai voie să faci baie bebelușului până nu-i cade buricul. Fals! Bondul umbilical nu se infectează din cauza apei și nici nu se vindecă mai greu. Doar că baia durează între 5 și 10 minute și trebuie tamponat foarte bine pentru a se usca. El va cădea oricum, cu și fără baie, doar că bebelușul tău va fi curat. Dacă îl iei în brațe de fiecare dată când plânge, bebelușul tău va fi un răsfățat. Asta o aud în fiecare zi. Știi ce? Fals! Bebelușul nu plânge de răsfăț. Plânsul este modul lui de a comunica și de a-ți spune că îl deranjează ceva. Are nevoie de tine și cu cât îl ții mai mult în brațe, cu atât se dezvoltă mai bine emoțional. Strânge piciorușele bebelușului pentru a crește drepte. Fals! E chiar invers. Lasă-i picioarele libere. Folosește un sistem ergonomic de bumbac ca cel din cutia bebelușului. În felul acesta, el va putea dormi mai liniștit, fără să se sperie de reflexul Moro prin care își mișcă mânuțele și se poate trezi. În plus, îi va aduce confort și se va simți exact ca în burta mamei. Bebelușul trebuie să poarte căciuliță în casă. Este mitul meu favorit. Cred că toți l-am auzit de la cineva care nu poartă căciulă în casă la 22 de grade. Otita nu vine de la frig. Este o infecție. Dacă în cameră este plăcut și bebe este îmbrăcat potrivit, căciulița este inutilă. Ba chiar poate să se supraîncălzească și să transpiră. Copilul trebuie ajutat să stea în fund. Fals! Evită să-l pui în această poziție până la vârsta de 6 luni. Chiar dacă pare că îl ajuți, de fapt îi încetinești dezvoltarea sau poate să sufere chiar deformări ale oaselor. Bebelușii trebuie să treacă natural prin toate stadiile dezvoltării. Stat pe burtă, rostogolit, târât și abia apoi înșezut pentru a-și dezvolta corect musculatura. Dacă îl sprijini între perne și îl pui înșezut înainte să fie pregătit, el nu-și dezvoltă echilibrul și nu învață coordonarea mișcărilor și se poate chiar pune presiune pe coloana vertebrală. Cel mai bine este să-l lași să-și câștige singur forța și să stea în fund în ritmul lui. Așa învață corect și sănătos. Așa că răbdare! Fiecare etapă contează. Premergătorul ajută copilul să meargă mai repede. Fals! De fapt, nu-l ajută deloc, dimpotrivă, face mai mult rău. E bine ca bebelușul să învețe să meargă natural și corect de unul singur, în ritmul lui. Dacă bebe stă prea mult în poziție verticală, acest lucru poate duce la probleme ale coloanei, bazinului și picioarelor. În plus, premergătorul inhibă capacitatea unui copil de a învăța să meargă și îl expune la un risc de rănire. Mai bine, lasă-l să se ridice singur, să se sprijine de mobilă sau să împingă ceva ușor. Dacă ești părinte și ești asaltat de sfaturi și nu mai știi pe cine să asculți, soluția e simplă. Ia-ți informații de la specialiști, medicul neonatolog, pediatrul, medicul de familie, asistenta sau moașa. Și dacă ți-a plăcut acest video, dă un share. Cineva sigur este zăpăcit de zeci de sfaturi nesolicitate și are nevoie de informațiile de aici.